Salutare! Astăzi ne vom juca GTA 5. Dar nu orice fel de GTA 5. GTA 5 cel mai prost GTA ne jucăm. Nu știu ce vine intele să mă joc jocuri proaste, dar îmi vine să fie mai amuzant. Nu uitați să apăsați butonul ăla de like și de subscribe, să activați și clopoțelul să primiți toate notificările. Și jucăm acest GTA prost, n-am ce să-i spun. Efectiv, nici nu vreau să știu. Nu, stai. Bă, m-am încurcat. Bă, da, atât de prost încât nu știu ce l-aș mai instala. Dar pentru voi, dacă nu era pentru voi, nici măcar m-aș descărca. Ok. Să vă abonați, să dați și butonul așa de like. Să vedem ce faci. Stai, mă încurc. Ce prost, mereu mă încurc. Nu fie mai zi nimic. Deci jocul ăsta, deci un GTA 5 doar că cu grafici slabe. Ca la acel Minecraft. Doar că e GTA. Și o să jucăm și alte jocuri. Vom vedea pe parcurs să fie mai amuzant. O să jucăm și Brawl Stars, dar slab. Jocuri de-astea. Poate că e mai amuzant. Nu se numește chiar GTA. O să vă scriu acolo numele. Că nu mai știu cum se numește jocul ăsta. Din păcate am uitat cum se numește, dar scrieți direct GTA și nu știu. Îi spune-o pe un short, dacă nu știi, sau lasă. Nu știu cum se numește jocul ăsta, e asemănător ca GTA, dar și, nu mai am ce să zic la jocul ăsta. Nu-mi place, are grafici slabe, e slab jocul. Aia e, atâta mi-am permis Am și GTA 5, nu vă panicați. Am și de GTA 5 pe calculator. Și poate pe viitor o să fac și episodul ăla cu GTA. Dar sper să vă placă. Dacă vreți GTA 5 cel real, să dați butonul ăla de like. Că dacă dați, o să puseți și ăla. Dar pe calculator și o să se vadă cam prost cum o să mă joc pe calculator, că pentru că n-am același canal, n-am același cont de YouTube pe același cont, am altul. Și din păcate trebuie să postez așa de la mine, din office, birou, cum să răspune. Stați-mi. Ia să luăm trenul. Pot să conduc și trenul, dar nu vreau să conduc. Dacă nu mă credeți, uite, pot să și-l conduc. Stați un pic că mă încurc. Uite, dacă nu mă credeți, uite, pot să și-l conduc dacă vreau. Dar nu am chef să conduc. Așa că, da. Ce să mai spun la jocul ăsta, nu mai am ce să spun. E prea prost jocul ăsta, nu-mi place deloc. E o asemănare cu GTA 5, așa, la formă. Se pare și GTA. Ia, vreau să încerc ceva. Vreau să văd dacă ne poate călca trenul. Ia. Nu am încercat asta niciodată. Dar trebuie cu viteză, cred. Ok, stați un pic. În drumul la motor. Uite, trenul pleacă, eu îl controlez pe telefon. Dacă știți jocul ăsta, la asta mă refeream eu. Cei care îl știu, cei care nu îl știu, aia e. Stați, băi, ce nu merge trenul? Băi, e slow motion. Bă, de ce e slow motion? Nu înțeleg. Lasă-l așa, nu mai vreau un slow motion. Drum și merge. Hai, mergi! Oh, mergi! Oh, merge, stai. Stați. Bă, da, chiar mă calc. Trezirea! Nenea, trezirea! Stați, mă, că a plecat trenul. Stai că vreau să-l opresc. Braking. Și nu vreau să oprească trenul. Am bonzit trenul la cap. Că vreau să mor și în el. Ok. Jocul îmi place. Dar v-am zis. E cu grafică slabă. Nu-mi place la grafică.
Așa la control nu-mi place un pic. La grafică nu. Care slăbiciuni. Vreau să dau trenul în spate. Că vreau să fac inundație. Deci e frumos jocul. Cel mai nou GTA este GTA 6. Ar fi, frate, să fie de fapt GTA 6 s-ar fi așa ceva. Cum ar fi? M-aș bucura dacă s-ar fi GTA. Bă, băieți, v-ați gândit o dată cum ar fi eu să fie GTA 6 doar că pe telefon? Ar fi tare să ne imaginăm că se GTA 6. Ar fi tare să ne fie GTA 6 doar pe telefon. Ar fi tare, dar din păcate nu se poate. Ne imaginăm că se GTA 6, dar na. Ce să mai zic la jocul ăsta? Nu mai zic nimica. În fine. Ia lasă trenul la angar acum că nu mă interesează. Stați, mă. Am bolunzit jocul, nu vreau. Ia să mai vedem aici. Că m-am jucat jocul ăsta, poate mai de mult, așa mai știu când. La școală acolo mă jucam pe tablete jocul ăsta. Da, era nebunie totală. Dar acum mi-a venit mie chef să postez despre jocul ăsta. Da, așa, la caste. Aoleu, fac căcintă, stați. Ok. Da, să mai mergi pe aici. Hai să băgăm viteză. Și... Nu, mi-a zburat mașina. Mă, ce-am zis? Mi-a zburat mașina. Am văzut efect. Bă, am ajuns la plajă unde m-am dus, mă. Ia ce viteză la mașina. Pune frână! Ce ore, mă, mașina? Stați! Nu! Bă! Ce are mașina? De ce nu merge? S-a stricat mașina. Ia stați, da. Stați! Nu! A căzut. Nu mai avem nici mașină. Ui, Spider-Man ăsta, mă, s-a coborât ca un păianjen. Nu-mi place. Bă. Stați, că luăm o altă mașină. Nu ne pasă noi în jocul ăsta. În jocul ăsta facem ce vrem noi. Ia uite mașina. Mașina aia cam vrea să o împrumutăm. Mașina aia vrea să fie împrumutată. Șoferul s-a părțile aia și vrea să fie un pic împrumutată. Are chef mașina să... Așa că, domnule, vreau să-mi împrumut mașina, așa că stai un pic afară. Să te dăm înapoi. Rămâi acolo puțin, că te dăm înapoi. Stați, mă. Nu! Bă! S-a buguit mașina, ce are, mă? Eu m-am bolunzit jocul ăsta, efect. Nu. Încep să mă plictisesc la jocul ăsta, că mor într-un așa. Trebuie să iau tot. Bă, stați. În fine. Da, să încep până acolo și... Da. Ăsta e jocul, e slab, rău, vai de capul lui jocul. Așa, îmi place la el. Nici nu-mi place, nici să nu-mi placă. Aia e potrivit, nu e nici bun, nici rău. Se pare mai satisfăcător jocul. În fine, facem accident cu ăla.
Scheme. Nu, fine, nu contează. Și... Stați. Ok. Eu nu înțeleg ce are mașineta. S-a stricat. Ia vreau să fac un accent în slow motion. Stai că n-am... S-a stricat jocul. Bă, ce nu-mi place jocul ăsta. Ce nu-mi place jocul ăsta. Ok. Dă-mă la o parte. Ce trebuie cu are mașina asta? S-a stricat. Mașina nu merge. Dracu de mașină nu vrea să meargă ea cu 200 la oră. Cu 300 la oră. Bă, am luat pe fata aia. Scuza-mă, n-am vrut. Se mai întâmplă. Ok. Ok. Nu. Ce mă schemă? V-a plăcut schema? Dar că v-a plăcut, apăsați butonul ăla de like. Subscribe. Ok. Stai să facem parcurul ăsta. Nu! Sari, fă parcur. Obi! Nu! Ok, nice. Ok, sper că v-a plăcut episodul și dacă mai vreți alte episoade cu jocuri slabe sau jocuri de astea care sunt foarte grafice, foarte bune, apăsați butonul like și să ne vedem data viitoare. Pa!